In our ritual of today, it's important to sacrifice, to take his blood, to make the payment for the black spirits. Hello, hello, you cheeky criminals. We are here in Bucharest, Romania for yet another beautiful day. Oh, am I being honked at? Yeah. Well, there are people crossing the street. He was honking at me, there are people crossing the street. That driver wanted me to run over these nice Romanian people. Anyways, we are here in Bucharest today to spend the day with a couple of Romania's most powerful witches. Actually, Romania's most powerful witches, reportedly. So I'm very, very excited. My relationship with the occult is one of incredible fascination. Even though I may not describe myself as a believer, I don't necessarily think I'm a non-believer either. I do think and believe in some parts of the supernatural. I'm a spiritual person as a Buddhist, but at the same time, there are parts of it which leave me a little skeptical. But I will obviously come here with an open mind and with all respect, and I'm looking forward to learning from them. A few months ago, I actually was a part of a video for BuzzFeed's Unsolved Network, where we spent the day with a coven of witches in Los Angeles, and that was a very eye-opening and powerful experience. And so today, I'm really looking forward to seeing the differences between witchcraft in the US and witchcraft here in Romania, especially because of Romania's deep, deep history when it comes to witchcraft, the occult, the supernatural. And so this is gonna be a very exciting day. I can't promise that I won't ask them to curse someone. I know it's a terrible thing to do, but there are certain people on my list. Today, I'm joined by photographer Alexandra Craciun to visit Mihaela Minca, reportedly Europe's most powerful witch, along with her 3 daughters, Ana, Mihaiela, and Casanndra. These witches have invited me to document them as they perform a series of spells, including a black magic ritual that they've never allowed anyone to film on camera before. Bine ai venit! Salut! Welcome to the house of the most powerful witches from Europe. Poftiți în casa noastră. Am continuat să practic magia și să merg cu ea de la vârsta de 7-8 ani și am 45 de ani. Sunt cea mai puternică vrăjitoare din lume, și magia neagră și magia albă. Iar eu împreună cu fiicele mele pot stăpâni și pot controla demoni. However, before the ritual, I'm given a tour of the witch's altar, nestled in the back of their home and filled with a bevy of traditional witchcraft artifacts and tools. Right now we're in the altar. There are a lot of items here, and I'm very curious what some of these things are used for. Fiecare obiect pe care îl am aici folosește la ceva. Este o păpușă din ceară de magie neagră, care aduce dragostea și împreunarea persoanei. I'm curious, like, has anyone come to you for help? You help them find love, but then they're like, they call you back a few weeks later and they say, I want to undo that. Sometimes you're like, oh, I really like the look of that person, but then they turn out to be, Deci mi s-a întâmplat când am făcut magie neagră pentru o persoană ca să fie împreună, a trecut o perioadă de câteva luni și a venit să mă roage să rup blestemul ca să nu mai fie împreună. Și a fost necesar să fac un alt ritual, să rup blestemul pe care tot eu îl legasem ca să fie împreună, ca să-i despart. Mihaiela and her daughters receive all sorts of requests from their clients around the world who call in daily via WhatsApp or Facebook, platforms through which the witches interestingly perform virtual rituals. So it seems even witches are now embracing the remote work from home life. Vin persoane care au probleme în dragoste, vin persoane care sunt afectați pe plan financiar și nu le mai merge bine. Vin bărbați care sunt legați să rămână impotenți și să nu mai poate avea mulțumire sufletească și contact sexual. Vin oameni care au vicii, fete tinere, băieți care au apucat drumuri greșite, alcool și nu se mai vindecă de acest viciu. Vin oameni care sunt posedați de diavol. Cea mai interesantă sau ciudată, sau mai neobișnuită? Multe, dar am avut cereri ciudate și grave, când oameni voiau să aibă relații
cu fete foarte tinere. Am avut cereri când fiul își dorea să-și omoare mama prin magie neagră, să rămână el cu întreaga avere. Am avut cereri când un bărbat la fel își dorea să-și omoare soția și să rămână el la fel cu întreaga avere. Deci cererile sunt foarte, foarte multe și grave. Dar bineînțeles că n-ai cum să accepti așa ceva și când vine un tată să-și ceară să poate avea o relație cu propria lui fiică, atunci deja este prea mult și reacționez într-un alt mod de a-l respinge foarte agresiv chiar. Aici am miere, e o poțiune foarte puternică și magică. Spune așa că este miere, zahăr și lapte de mamă. Deci laptele, mierea și zahărul ajută pentru cei care s-au despărțit. Can I try it? Întreabă dacă poate să încerce. Dar poate să guste și așa. Stai așa ca să ia o linguriță nouă. I don't need to get back with anyone, but I'm curious to know what it tastes like. Yeah, gust. How is it? That tastes good. Da. Acum spune așa, că el va fi dulce și se va lipi fetele și dragostea și norocul de el pentru că a gustat din această poțiune magică. Honey, sugar, breast milk. Who's breast milk? De la vrăjitoarea Ana, fata mea cea mare. Și încă mai are lapte la sân. Well, please tell her her breast milk tastes very good. Au zis că e foarte gustos. Da. Delicious. After the tour of the altar and that unexpectedly delightful taste test, Mihaiela and her daughters inform me that they're ready to perform their first ritual, a spell for love involving raw animal hearts. Acest ritual se va face pentru dragoste cu inimile de animal. Și acum luați inimile și rostiți numele persoanelor care sunt înscrise la altar. Amin. De descântat vom descânta și pe cei care sunt despărțiți. Și pe cei care sunt despărțiți. Cum se separă noaptea de zi, a fost necesar să folosesc inimile animalelor pentru a pătrunde în inimile oamenilor care suferă din dragoste. Inima de animal a trebuit să fie cusută. Și vii de morți, așa să se separe, răul din dragostea lor. I felt similar vibes to the way I felt when I watched the American witch coven there in LA perform their ritual. There's an intensity, there's a I guess passion. I mean, it hits you. I mean, I think even for the most fervent skeptic, you'd be hard pressed not to be like, oh wow, you're in the presence of, you know, something powerful when they're chanting in unison. N-am cusut inima și-am cusut vraja. N-am cusut inima și-am cusut vraja. There were multiple hearts there. I'm assuming not human. Do you know what type of animal heart it was? No, but I think pig hearts. Pig? Let's say it was I'm not pig. sure. Așa să se potolească tot răul. Amin. Cum fuge dracu de tămâie și turcu de carne vie, așa să... All my jokes aside, you know, I feel very honored to be able to witness such a tradition. All four of them, they've done this so many times. It was just like second nature to them, and it was just like I said, it was just an overall intense, powerful experience. Să rămână curați, luminați, în știrea Maicii Domnului dați. Amin. They were casting a spell for love for everyone in the altar, you know, because we all use a little bit more love in our lives, and so hopefully that spell, you know, maybe a little bit of that ricocheted off of us into you all watching this. And if you find love in your life, you can thank them, and you can thank us too. You're welcome. After the first spell comes time for the black magic ritual. Something I'm fascinated to see in person, considering how these practices can be frowned upon by many other witchcraft circles. Și în general, oamenii care vor magie neagră vor să despartă un cuplu și să se căsătorească ei cu unul din perechile care sunt căsătorite. Mulți oameni vor să se răzbune prin magie neagră, să facă rău celuilalt, să nu mai câștige, să nu-i mai meargă bine, să nu mai aibă rezultate.
Deci cu magia neagră se fac multe lucruri. Oameni puternici de la nivel înalt care vor să ajungă la putere și să câștige prin puterile magiei negre. However, before the ritual begins, I'm unexpectedly told that this black magic ritual will involve the sacrifice of a live bird. So, they will have to go there, take a dog and maim it. Oh, so... După ritualul de dragoste am ținut neapărat să practic și ritualul pentru sacrificarea animalelor în locul oamenilor. Și am ales ca să vadă Aria și un astfel de ritual. Right now we are on our way to go pick out a pigeon for this next ritual. I was wondering this earlier. I wonder if like the pigeons know. They brought the bird from its bird cage home, and it was very sad to see because the bird wasn't fighting at all. It seemed like it had accepted its fate. Ritualul cu porumbelul va fi pentru oamenii care au depresii, care sunt afectați de magia neagră și noi îi vom curăța. Le vom purifica viața, le vom proteja viața, astfel încât spiritele să nu-i mai afecteze. So today, you know, I wasn't really mentally prepared to see a bird get, you know, sacrificed, especially in that manner. It was, I won't lie, it was definitely a little hard to watch. Mihaiela began plucking feathers from the bird, and I was just bracing myself for the moment that I knew was coming. Și spiritul nu se mai întoarcă, să iasă din trupul lor, să iasă din trupul lor. Toți cei care sunt afectați cu diavolul. Toți cei care sunt afectați cu diavolul. And they brought down a knife, and the bird ceased to be. Și să se ducă. But it didn't end there. Mihaiela then reached into the bird and pulled out an organ. I'm going to assume it's its heart. La momentul respectiv a fost necesar să spintec un porumbel viu, să scot inima din el și să o pun în apă sfințită ca să pot lumina și să pot sfinți inima oamenilor care au fost posedați de necurat. Pentru că diavolul cere să-i oferi ca să poată să-ți dăruiască. Și ca să îi ofer diavolului am nevoie de multe animale, de sânge de animal. To be perfectly candid, I have no idea whether it's my place to share my full opinion on the sacrificial element of this ritual. Do I believe that slowly killing any living creature is horrifying? Absolutely. Yet at the same time, I also recognize that this ritual is a part of long, traditional practices involving deep cultural nuances that I don't feel is my place to comment on. Those of you watching can provide your own thoughts in the comments below. Deci diferența dintre magia din vest, din Europa, din toate colțurile lumii și România este complet diferită și cea mai puternică. Pentru că magia țigănească, pur, tradițională, se transmite nativ din generație în generație, nu este învățată din cărți și este învățată doar prin transmitere și moștenire. Pentru că ceea ce ți se transmite și vine din sânge are o putere foarte mare. Our ritual right now it's finished. I don't know. I think I'm at a little bit of a loss for words because at the same time, while it was uncomfortable to watch, at the same time I'm also very appreciative of having been able to have had the opportunity to watch it. So maybe I'll process this more once, you know, good thing we're not eating anytime soon. After the black magic ritual ends, before I depart, Mihaiela and her daughters kindly present me with a going away gift in the shape of a protective talisman. This will help you in your journey everywhere you go. Să fii protejat. To be protected. Oh, that's very You have to keep it with you. Look at that. A treat. And so, I mean, this is beautiful too. Este foarte puternic. Deci talismanul pe care l-am oferit lui Aria îl va proteja nu numai în România,
și în întreaga lume. Oriunde se va duce el, va avea o protecție și va respinge talismanul energia negativă. I go to a lot of places with bad energy. This is perfect. That's why. Do you hug or do we hug? Yes. Yes. Thank you so much. Wow, okay. Whoa, what a time. I got goosebumps just before we left when they gave me the talisman. I feel like I'm actually going on a bit of a journey where I'm challenging the skeptical side of me by having all these experiences. And an experience like today, to be able to witness such traditional, old practices by, master witches, it's an experience that not many people get to have. And so I'm very, just appreciative of it. A part of me does want to sneak back in there and steal some of that honey, because that was very tasty. Considering they do dabble in some black magic, I don't want to get caught stealing any of their product and, having something unfortunate happen to me. Because then, no more adventures for me or for all of you. But either way, thank you as always for watching. Like, subscribe, comment as always. And of course, you can support the Patreon, which will pop up somewhere as we get more adventures like this. But either way, thank you so much to all these wonderful, these powerful witches for having me. Thank you to Ali for being here with me. And see you guys next time. Oamenii sunt liberi să creadă ce vor, să-și aleagă tradiția, să-și aleagă drumul pe care trebuie să meargă în viața tuturor. Cei ce vor avea ocazia să vizioneze acest material, să aibă fericire, noroc și dacă credeți că aveți probleme, deschideți-vă inima și întrebați, pentru că vă puteți vindeca de o boală care voi credeți că nu mai are leac și nu vă mai puteți găsi liniștea. Și totodată vreau să vă spun, fiți voi, fiți puternici, mergeți cu capul sus și sperați că totul se va schimba în viața voastră și sigur veți reuși. Doamne ajută!